În perioada sărbătorilor de iarnă, polițiștii rutieri vor intensifica controlele efectuate în trafic pentru depistarea șoferilor care conduc sub influența băuturilor alcoolice. Astfel, prima acțiune se desfășoară chiar în această săptămână, când în contextul operațiunii Alcohol and Drugs, toți șoferii opriți în trafic vor fi testați cu aparatul etilotest. Pe lângă posibilitatea producerii unui accident rutier, șoferii care se urcă băuți la volan trebuie să știe că riscă și închisoare de la 1 la 5 ani. Aceasta fiind sancțiunea prevăzută de lege pentru cei depistați în trafic cu imbibație alcoolică de peste 0,8 grame alcool pur în sânge per litru. De asemenea, pe timpul cercetării, permisul este reținut de organele de poliție rutieră. De cele mai multe ori, șoferii care se află sub influența alcoolului comit frecvente încălcări ale normelor de circulație, conduc cu viteză excesivă, se angajează în depășiri neregulamentare sau execută viraje periculoase. Alcoolul afectează claritatea vederii, judecata, timpul de reacție, echilibrul și capacitatea de a vorbi. Când aceste funcții sunt afectate, probabilitatea unui accident crește.